Imaginează-ți că ești în mijlocul pustiului, sub un soare care te arde fără milă. Ai mers deja de 3 zile și nu mai ai nicio picătură de apă. Setea e cumplită, copiii plâng, iar oboseala te dărâmă. Nu e o simulare, e o criză reală. Israelul era acolo, zdrobit de foame, sete și o oboseală care le măcina orice urmă de rezistență. Și tocmai când găsesc apă la Mara, surpriză, e atât de amară încât nu o pot bea. În acel moment, totul s-a rupt. Au uitat instantaneu cum marea s-a despicat pentru ei, au uitat cum Dumnezeu i-a smuls din sclavie și au început să murmure: de ce ne-ai adus aici să murim? E fascinant și tragic în același timp. Deși stâlpul de nor era deasupra lor, necredința i-a orbit. Moise însă face singurul lucru logic: strigă la Dumnezeu și primește o soluție neașteptată: un lemn. Un simplu lemn aruncat în apă transformă amărăciunea în dulceață. Dar testul nu s-a oprit acolo. Când proviziile de hrană au început să scadă, panica s-a instalat din nou. Deși până atunci nevoile le fuseseră satisfăcute, s-au lăsat cuprinși de o groază paralizantă față de viitor. Și-au imaginat copiii murind de foame, hrănind o necredință care îi făcea să prefere oalele cu carne din robie în locul libertății prin credință. Sună cunoscut? E exact ce facem și noi când dăm de greu. Ne concentrăm atât de mult pe necazul de azi, încât uităm toată fidelitatea lui Dumnezeu din trecut. Dar ascultă bine, acele suferințe reale, setea, foamea, lipsurile, nu au fost un accident. Erau școala lui Dumnezeu. El a îngăduit aceste strâmtorări pentru ca inima lor să se întoarcă spre El, singura sursă de putere. Era necesar ca ei să dea piept cu necazul pentru a fi curățați de mentalitatea de sclav și pregătiți pentru ceva mai mare. Dumnezeu nu vrea doar să te salveze dintr-o problemă, ci vrea să folosească acea problemă ca să-ți clădească un caracter nobil, plin de răbdare și putere. Nimic din ce înduri nu e inutil, totul e o pregătire pentru Canaanul tău. Nu mai lăsa grija viitorului să-ți fure minunea de azi.